Capitolul 11. Hud 1. Alif, Lam, Ra, 2. Aceasta este o carte ale cărei versete sunt bine întocmite, apoi tâlcuite de către un înțelept, bine știutor, Hakim. Kabir. 2. Nu-L adorați decât pe Allah. Iar eu, 3, sunt trimis pentru voi de la El, ca prevenitor și vestitor de bine. 4. 3. Rugați-vă de iertare la Domnul vostru. 5. Apoi întoarceți-vă, căindu-vă, la El. 6. El vă va ajuta să vă bucurați de o plăcere frumoasă până la un timp anumit. 7. Și va da fiecăruia care merită răsplata cuvenită. Însă dacă vă veți întoarce, 8. Eu mă tem pentru voi de chinul unei zile mari. 9. 4. La Allah este întoarcerea voastră. 10. Și El este cu putere peste toate. 5. Ei își închid piepturile, pentru a se ascunde de El. Dar chiar dacă se învelesc ei, ascunzându-se în veșmintele lor, El știe atât ceea ce țin ei ascuns. 11. Cât și ceea ce destăinuiesc ei. 12. Căci El este bine știutor, alim, al lăuntrului piepturilor. 6. Și nu este viețuitoare pe pământ a cărei hrană să nu fie în grija lui Allah. El știe locul ei de sălaș și locul în care ea va muri. Totul este într-o carte deslușită. 13. 7. El este Cel care a creat cerurile și pământul în 6 zile, în vreme ce tronul său era pe apă. 14. Pentru ca să vă cerce care dintre voi este mai bun în făptuire. Iar dacă tu spui, 15, veți fi voi înviați după moarte, cei care nu cred, vor zice, aceasta nu este decât vrăjitorie vădită. 8. Iar dacă noi întârziem osândirea lor până la un timp anumit, atunci ei zic, 16, ce o oprește pe ea. 17. Dar în ziua când va veni la ei, niciunul dintre ei nu va mai fi ferit de ea, și îi va cuprinde ceea ce ei au luat în derâdere. 9. Dacă noi îi dăm omului să guste îndurare din partea noastră, iar apoi o luăm de la el, atunci el este deznădăjduit și nemulțumitor. 10. Dacă, însă, noi îi dăm să guste bucurie după ce l-a atins o nenorocire, atunci el va zice, s-au dus relele. 18, de la mine, și el va fi bucuros și mândru. 11. Mai puțin aceia care sunt cu răbdare. 19. Și săvârșesc fapte bune. Și aceia vor avea parte de iertare. 20. Și de răsplată mare. 12. S-ar putea ca tu, 21, să neglijezi o parte din ceea ce îți este revelat. 22. Și pe ieptul tău să fie se trânslea ea. 23. Când ei vor zice, de ce nu s-a pogorât asupra lui o comoară, sau, de ce nu a venit împreună cu el un înger. 24. Tu nu ești decât un prevenitor, iar Allah este atoate ocrotitor. 13. Sau vor zice ei, el l-a născocit. 25. Spune, așadar, aduceți voi 10 sure. 26. Asemeni lui, născocite, de voi, și chemați pe cine puteți, afară de Allah, dacă sunteți voi într-o dreptate. 14. Și dacă nu vă răspund ei, atunci aflați că a fost trimis
27, prin știința lui Allah și că nu există altă divinitate în afară de El. Oare voi sunteți supuși lui Allah, musulmani? 28. 15. Pe aceia care doresc viața lumească și podoaba ei îi vom răsplăti noi după faptele lor în ea, fără să li se scadă lor nimic din ele. 16. Aceștia sunt cei care nu vor avea în lumea de apoi decât numai focul. Și zadarnic va fi ceea ce au săvârșit ei în ea, 29, și în deșert va fi ceea ce au făcut. 17. Și oare acela care se bizuie pe un semn deslușit, 30, de la Domnul său și care este recitat de un martor din partea sa, 31, în vreme ce înainte de el, 32, a fost cartea lui Moise, 33, drept ghid și îndurare, este mai bun decât acela care nu se bizuie pe niciun semn. Aceștia cred în el, 34, însă acele cete care nu cred în el, 35, au drept făgăduință focul. Nu fi în îndoială asupra lui, 36, căci el este adevărul de la Domnul tău, dar cei mai mulți dintre oameni nu cred. 18. Și cine este mai nelegiuit decât acela care născocește pe seama lui Allah minciună? Aceia vor fi aduși dinaintea Domnului lor și vor zice martorii, 37, aceștia sunt cei care au mințit împotriva Domnului lor. Blestemul lui Allah asupra nelegiuiților. 19. Care împiedică de la calea lui Allah și încearcă să o facă strâmbă. Ei sunt cei care nu cred în viața de apoi. 20. Aceia nu pot să le facă neputincios pe pământ, 38. Și ei nu au alți aliați pentru ei, 39, afară de Allah, iar pedeapsa lor va fi îndoită. Ei nu au putut să audă, 40, și nu au văzut, 41. 21. Aceia sunt cei care și-au pierdut sufletele lor, 42, și s-a îndepărtat de ei ceea ce ei au născocit, 43. 22. Fără îndoială în lumea de apoi ei vor fi cei mai pierduți. 23. Aceia care cred și săvârșesc fapte bune și se umilesc înaintea Domnului lor, aceia sunt oaspeții raiului și în el vor avea sălaș veșnic. 24. Asemănarea între cele două cete, 44, este ca și cea a orbului și surdului cu cel care vede și aude. Oare sunt cele două egale, la comparație? De ce nu luați voi aminte? 25. Noi l-am trimis pe Noe la neamul său, și a zis el, eu sunt pentru voi prevenitor limpede. 26. Pentru ca voi să nu-L adorați decât pe Allah, căci eu mă tem pentru voi, 45, de chinul unei zile dureroase. 27. Dar au zis căpeteniile din neamul lui, care nu au crezut, noi nu vedem în tine decât un om ca și noi și nu vedem să te fi urmat pe tine decât aceia care sunt vrednici de dispreț dintre noi și fără pic de chibzuință. Noi nu vedem să aveți, 46, niciun merit față de noi, ci vă socotim mai degrabă niște mincinoși. 28. A zis el, o, neam al meu, ce credeți voi, 47, dacă eu am o dovadă limpede de la Domnul meu și El mi-a dat îndurare de la El,
dar ochilor voștri ea le scapă. Oare să vă silim noi la aceasta, dacă voi o urâți? 29. O, neam al meu! Eu nu vă cer vouă vreo avere în schimb. 48. Căci răsplata mea nu se află decât la Allah. Și nici nu-i voi alunga eu pe cei care cred, căci ei îl vor întâlni pe Domnul lor. 49. Însă eu văd că voi sunteți un neam de ignoranți. 30. O, neam al meu! Cine mă va ajuta pe mine împotriva pedepsei lui Allah dacă eu i-aș alunga? Voi nu vă dați seama. 31. Și eu nu vă spun că eu am comorile lui Allah și eu nu știu neștiutul. Nici nu spun că eu sunt un înger și nici nu spun acelora pe care ochii voștri disprețuiesc că Allah nu le va dărui lor bine. Allah știe mai bine ce se află în sufletele lor. Iar eu aș fi, așadar, dintre cei nelegiuiți. 32. Au zis ei, 50. O, Noe! Te-ai certat cu noi și prea mult te-ai certat. Adu-n nouă cele cu care ne ameninți. 51. Dacă tu ești dintre cei care spun adevărul. 33. Le-a răspuns el, o să vi le aducă Allah dacă el voiește, iar voi nu-l veți putea împiedica. 52. 34. Și sfatul meu nu vă este spre folos, de aș vrea să vă sfătuiesc, dacă Allah voiește să vă ducă în rătăcire. El este stăpânul vostru și la el veți fi întorși. 35. Sau zic ei, l-a născocit. Spune, dacă eu l-am născocit, atunci eu răspund pentru păcatul meu, însă eu sunt slobod de cele pe care le săvârșiți. 36. Și i s-a revelat lui Noe, nu vor crede din neamul tău decât aceia care deja au crezut, dar tu nu te întrista pentru ceea ce fac ei. 37. Și fă-ți arca sub ochii noștri și după inspirația noastră și nu-mi mai pomeni. 53. Despre cei care au fost nelegiuiți, căci ei sunt înecați. 54. 38. Lucra el la corabie și de câte ori trecea pe lângă el câte o căpetenie din neamul său, îl luau în derâdere. Însă el le-a zis, dacă râdeți de noi, 55, vom râde și noi de voi, 56, asemenea cum râdeți. 39. Și veți afla voi cui îi va veni chinul care îl va umili, 57, și peste cine va veni chinul dăinuitor, 58. 40. Iar când a venit porunca noastră și s-a învolburat cuptorul, am spus noi, adu pe ea din fiecare seminție, câte 2 soți și familia ta, afară de cei împotriva cărora hotărârea, 59, a fost deja dată, și pe cei care au crezut. Însă nu au crezut împreună cu el decât puțini. 41. Și a zis el, urcați-vă pe ea. În numele lui Allah va fi mersul ei și oprirea ei. Domnul meu este iertător, îndurător, Gafur, Rahim. 42. Și când a purces cu ei printre valuri ca munții, l-a strigat Noe pe fiul său, care stătea deoparte, o, fiul meu, urcă împreună cu noi, 60, nu fi la oaltă cu necredincioșii. 43. Dar a răspuns, fiul,
voi găsi refugiu pe un munte ce mă va apăra de apă. I-a zis, atunci, astăzi nu este apărător de porunca lui Allah, afară de acela cu care el este îndurător. Și valurile i-au despărțit pe ei doi, iar el, 61, a fost printre cei înnecați. 44. Și s-a grăit, 62, o, pământule, înghite apa ta, și, o, cerule, încetează, cu ploaia, și a scăzut apa și s-a împlinit porunca, 63, iar ea s-a așezat pe muntele al Judii. Și s-a grăit, piară neamul de nelegiuiți. 45. Și l-a chemat Noe pe Domnul său și a zis, Doamne, fiul meu este din familia mea. Făgăduința ta este adevărul, iar tu ești cel mai drept dintre cei drepți. 46. A zis, 64, o, Noe, el nu este din stărpea ta. Aceasta, pe care a săvârșit-o el, este o faptă necinstită. Nu-mi cere aceea despre care tu nu ai știință, 65. Eu te îndemn pentru ca tu să nu fii printre cei nepricepuți, 66. 47. Atunci a zis, 67, Doamne, eu caut iertare la tine că te întreb despre ceea ce nu s-ar cuveni să te întreb, iar de nu mă vei ierta și nu vei fi îndurător cu mine, voi fi printre cei pierduți. 48. S-a fost zis, 68, o, Noe, coboară cu pace din partea noastră și cu binecuvântări asupra ta și asupra comunităților ce se vor ivi dintre acei care sunt cu tine. Iar alte comunități le vom lăsa să aibă parte de bucurie trecătoare și pe ele le va ajunge apoi chin dureros, venind de la noi. 49. Acestea sunt câteva vești despre cele neștiute, de oameni, 69, pe care noi ți le revelăm și pe care nu le-ați știut nici tu, nici neamul tău, mai înainte de aceasta, 70. Deci fii răbdător, 71, căci sfârșitul, 72, va fi al celor temători, de Allah. 50. Și, noi l-am trimis, la, neamul, Ad pe fratele lor Hud, 73, care a zis, o, neam al meu, adorați-l pe Allah, voi nu aveți altă divinitate în afară de el. Voi sunteți doar născocitori de minciuni, 74. 51. O, neam al meu, eu nu vă cer pentru aceasta răsplată, ci răsplata mea este numai la acela care m-a creat. Oare voi nu pricepeți? 52. O, neam al meu, rugați-vă de iertare Domnului vostru, 75, apoi căiți-vă față de el, 76, pentru ca el să trimită asupra voastră cerul încărcat de ploaie și să sporească puterea voastră cu putere. Și nu vă abateți, 77, ca niște mari păcătoși, 78. 53. Au zis ei, o, Hud, nu ne-ai adus nouă un semn deslușit, iar noi nu-i vom părăsi pe zeii noștri, 79, pentru cuvântul tău, 80, și nici nu vom fi cu credință în tine, 81. 54. Noi nu zicem decât că te-a ajuns, 82, un rău de la unul din zeii noștri, 83. A zis el, eu îl iau pe Allah ca martor și voi, de asemenea,
Fiți martori că eu sunt nevinovat pentru ceea ce voi luați ca asociați. 84. 55. În locul lui. Deci vicleniți cu toții. 85. Împotriva mea, fără să-mi dați niciun răgaz. 86. 56. Eu mă încred în Allah, Domnul meu și Domnul vostru. Și nu este vietate pe care El să nu o țină de cica ei. 87. Domnul meu este pe drumul cel drept. 88. 57. Iar de vă veți întoarce, eu nu am făcut decât să vă aduc cele cu care am fost trimis la voi. 89. Și Domnul meu va lăsa să urmeze după voi un alt neam. 90. Fără ca voi să-i aduceți lui vreun rău. 91. Iar Domnul meu este peste toate păzitor. 92. 58. Și când a venit porunca noastră, i-am mântuit noi pe Hud și pe cei care credeau împreună cu el, prin mila noastră, și i-am mântuit de o sândă cruntă. 93. 59. Aceștia sunt neamul Ad. Ei au tăgăduit semnele Domnului lor și nu au dat ascultare trimișilor săi și au urmat ei. 94. Porunca oricărui tiran îndărătnic. 60. Și au fost ei urmăriți de un blestem în această lume și în ziua învierii. 95. Neamul Ad nu a crezut în Domnul lor. 96. Departe cu Ad, neamul lui Hud. 97. 61. Și noi am trimis la Tamud pe fratele lor Salih. 98. Care a zis: O, neam al meu, adorați-l pe Allah. Voi nu aveți altă divinitate în afară de El. El v-a creat pe voi din pământ și v-a dat vouă să locuiți pe El. Rugați-l pe El de iertare. 99. Și căiți-vă la El. Domnul meu este apropiat. 100. Și El este Cel care răspunde întotdeauna. 101. 62. Ei au zis: O, Salih, ai fost tu înainte de aceasta dorit peste noi. Dar oare, ne oprești tu să adorăm ceea ce au adorat părinții noștri? 102. Noi suntem într-o îndoială tulburătoare cu privire la cele la care ne chemi. 63. A zis el: O, neam al meu, ce ziceți voi? 103. Dacă eu am o dovadă limpede de la Domnul meu, care mi-a dăruit și îndurare. 104. De la el. Cine mă va apăra pe mine de Allah? 105. Dacă eu nu m-aș supune lui, voi nu-mi sporiți decât pierderea. 106. 64. O, neam al meu, iată această cămilă de la Allah, care este un semn deslușit pentru voi. 107. Lăsați-o să pască pe pământul lui Allah și nu o atingeți cu niciun rău, căci vă va lovi pe voi o sândă apropiată. 65. Însă ei au înjunghiat-o. 108. Și atunci le-a zis el. 109. Mai bucurați-vă în casele voastre, încă 3 zile. Aceasta este o făgăduință fără de minciună. 66. Și când a venit porunca noastră, 110, i-am mântuit noi pe Salih și pe cei care au crezut împreună cu el, prin îndurarea noastră, de rușinea acelei zile. Domnul tău este cel puternic și tare, al-Cavii, al-Aziz.
67. Și pe cei nelegiuiți i-a lovit strigătul tunător, 111, și au căzut, morți, în casele lor, cu fața în jos, 112. 68. Ca și când nu ar fi locuit, niciodată, în belșug în ele. Într-adevăr, neamul, Tamud nu a crezut în stăpânul lor. Ducă-ți Tamud, 113. 69. Și au venit trimiși noștri, 114, la Avraam cu veste bună, 115. Au zis ei, pace, 116, și le-a răspuns el, pace, vouă, și nu a pregetat să aducă un vițel fript. 70. Și când a văzut că mâinile lor nu se întind spre el, 117, a devenit bănuitor și l-a cuprins frica de ei. Dar ei au zis, nu ți fie frică, 118, noi am fost trimiși la neamul lui Lot, 119. 71. Și muierea lui, 120, stătea în picioare și a râs ea, 121. Noi l-am vestit pe Isaac, iar după el pe Iacob. 72. Ci ea a zis, vai mie! O să nasc eu când sunt o muiere bătrână, iar bărbatul meu e un moșneag. Acesta este cu adevărat un lucru ciudat, 122. 73. Dar ei au zis, te miri tu de hotărârea lui Allah, 123, îndurarea și binecuvântarea lui Allah asupra voastră, o, locuitori ai acestei case, 124. El este cu adevărat cel vrednic de laudă, și cel vrednic de glorie, Hamid, Majid. 74. Și când i-a trecut lui Avraam frica și i-a venit vestea cea bună, a vorbit el cu noi, în apărarea neamului lui Lot. 75. Avraam era blând, căinător și rugător. 76. O, Avraam, 125, renunță la aceasta, căci hotărârea Domnului tău a venit, 126, iar asupra lor se va abate o sândă nestrămutată. 77. Și când trimiși noștri au venit la Lot, s-a simțit stingerit, neștiind ce să facă. Și a zis el, aceasta este o zi cumplită. 78. Și s-a grăbit neamul său către el, după ce până atunci săvârșiseră fapte rele, 127. Și le-a zis el, 128, o, neam al meu! Acestea sunt fiicele mele și ele sunt mai curate pentru voi, 129, fiți cu frică de Allah și nu mă faceți de ocară față de oaspeții mei. Oare nu este printre voi un bărbat chibzuit? 130. 79. Dar ei au zis, tu știi că nu avem nevoie de fiicele tale și tu știi ceea ce voim noi. 80. A zis el, 131, o, de-aș avea eu putere asupra voastră sau de-aș găsi un sprijin temut. 81. Au zis, 132, o, Lot. Noi suntem trimiși Domnului tău. Ei nu vor putea niciodată să ajungă la tine. Deci purce cu stărpea ta la vreme de noapte, 133, și să nu se întoarcă niciunul dintre voi, pentru a privi înapoi,
afară numai de muierea ta, pe care o va lovi ceea ce îi lovește pe ei. Ceea ce îi amenință pe ei se va întâmpla în zori. 134, și oare nu este dimineața aproape? 82. Și când a venit hotărârea noastră, 135, am făcut noi ca partea ei, 136, de sus să fie partea ei de dedesubt și am trimis asupra ei ploaie de pietre de lut, ars. 137, una după alta. 83. Însemnate de Domnul tău, 138. Și ele, 139, nu sunt departe de cei nelegiuiți. 84. Și l-am trimis noi, la neamul Madian, 140, pe fratele lor, 141, Șueib, care le-a zis, o, neam al meu, adorați-l voi pe Allah, căci nu există altă divinitate în afară de el. Și nu micșorați măsura și greutatea. Eu vă văd într-o bine. 142, dar eu mă tem pentru voi de chinul unei zile care le va cuprinde pe toate. 143. 85. O, neam al meu, dați măsura și greutatea întreagă, cu dreptate, și nu le scădeți oamenilor din lucrurile cuvenite lor și nu purcedeți pe pământ ca stricători. 86. Ceea ce vă rămâne din partea lui Allah este mai bun pentru voi. 144, dacă sunteți credincioși. Iar eu nu sunt păzitor peste voi. 87. Au zis ei, o, Șueib, oare rugăciunile tale, 145, îți poruncesc ca noi să ne lepădăm de ceea ce au adorat părinții noștri, 146, și să nu facem ceea ce voim cu averile noastre. Tu, 147, doar ești milostiv și chibzuit. 88. A zis el, o, neam al meu, vedeți voi, 148, dacă eu am o dovadă limpede de la Domnul meu, care mi-a dăruit din partea sa avere frumoasă. 149, eu nu voiesc să fac ceea ce vă opresc vouă. Eu nu voiesc decât îndreptarea voastră, atâta cât pot. Iar izbânda mea nu este decât de la Allah. În el mă încred și la el mă întorc. 89. O, neam al meu, să nu vă împingă la păcat vrajba ce mi-o arătați, ca să vă lovească ceea ce a lovit neamul lui Noe, 150, sau neamul lui Hud, 151, sau neamul lui Salih, 152. Iar neamul lui Lot nu este departe de voi, 153. 90. Și rugați-vă de iertare Domnului vostru, 154, apoi căiți-vă față de el, 155, căci Domnul meu este îndurător și binevoitor, Rahim, Wadud. 91. Au zis, o, Șueib, noi nu pricepem prea multe din ceea ce ne grăiești tu și te socotim slab printre noi, 156. Și de n-ar fi clanul tău, 157, noi te-am ucide cu pietre, căci tu nu ai nicio putere asupra noastră, 158. 92. A zis el, 159, o, neam al meu, oare clanul meu are mai mult preț la voi decât Allah? 160,
căruia voi întoarceți spatele. 161. Domnul meu cuprinde, cu știința sa, tot ceea ce faceți voi. 93. O, neam al meu! Faceți după putința voastră și voi face și eu, tot la fel. Și veți afla voi asupra cui se va abate o osândă care îl va înjosi și cine este mincinos. Așteptați, și voi aștepta și eu împreună cu voi. 94. Și când a venit porunca noastră, 162, i-am izbăvit noi pe Șuib și pe cei care au crezut împreună cu el, prin îndurarea noastră, în vreme ce pe cei care au rămas nelegiuiți i-a lovit strigătul tunător și au căzut, morți, în casele lor, cu fața în jos. 163. 95. Ca și cum nu ar fi locuit în ele, în belșug, niciodată. Departe cu Madian. 164, așa cum departe s-a dus și neamul Tamud. 165. 96. Și l-am trimis noi pe Moise, cu semnele noastre și cu putere vădită. 166. 97. La Faraon și la căpeteniile sale. Însă ei, 167, au urmat o rânduială lui Faraon, dar rânduiala lui Faraon nu era cu dreptate. 98. Și va merge el înaintea neamului său în ziua învierii și va călăuzi pe ei către foc. Și ce rău loc va fi acesta spre care sunt ei duși. 168. 99. Și vor fi urmăriți în această lume, și în ziua judecății de blestem. Și ce rău dar va fi acesta care le este menit. 169. 100. Acestea sunt dintre veștile cetăților pe care ți le povestim, o, Muhammad. Parte din ele sunt încă în picioare, parte din ele sunt șterse. 101. Noi nu le-am făcut nicio nedreptate. 170, ci ei înșiși s-au nedreptățit. 171. Și nu le-au fost de niciun folos zeii lor, pe care i-au adorat în locul lui Allah, când a venit porunca Domnului tău, ci nu au făcut ei decât să le sporească puterea de a pricinui pierderi. 172. 102. Astfel este pedepsa Domnului tău când El pedepsește cetățile, dacă ele sunt nelegiuite. Iar pedepsa Lui este dureroasă și aspră. 103. Întru aceasta este un semn. 173, pentru acela care se teme de chinul din ziua de apoi. Aceasta este o zi în care oamenii vor fi adunați. Aceasta este o zi mărturisită. 174. 104. Și noi nu o lăsăm să întârzie. 175, decât numai până la un termen hotărât. 176. 105. În ziua ce va veni. 177, nu va grăi nici un suflet, decât numai cu voia lui. 178. Și unii dintre ei vor fi osândiți. 179, iar alții, fericiți. 180. 106. În ce-i privește, cei care vor fi osândiți se vor afla în foc, unde ei vor avea parte de geamăt și de suspin. 107. În vecii vor sălășlui în el. 181,
cât vor dăinui cerurile și pământul. Doar dacă Domnul tău va voi altfel, căci Domnul tău face tot ceea ce El voiește. 108. În ce-i privește? Cei care vor fi fericiți se vor afla în rai, în veci vor sălășlui în el, cât vor dăinui cerurile și pământul, doar dacă Domnul tău va voi altfel. Acesta va fi un dar neîntrerupt. 109. Nu sta la îndoială cu privire la ceea ce adoră aceia. 182. Ei nu adoră alta decât ceea ce au adorat părinții lor mai înainte. Iar noi le vom da partea lor fără nicio micșorare. 183. 110. Noi i-am dat deja lui Moise cartea. 184, și s-au ivit neînțelegerii asupra ei. 185, și de n-ar fi fost mai dinainte un cuvânt de la Domnul tău. 186, totul ar fi fost hotărât pentru ei. 187. Dar ei, 188, sunt în îndoială tulburătoare asupra lui. 189. 111. Și pe fiecare îl va răsplăti Domnul tău pe deplin pentru faptele sale. 190, căci El este bine știutor, Kabir, a ceea ce fac ei. 191. 112. Deci rămâi pe calea cea dreaptă, așa cum ți s-a poruncit. 192, la oaltă cu aceia care s-au căit împreună cu tine. 193. Și nu treceți peste limite. 194, fiindcă El este Cel care vede bine, Basir, ceea ce faceți. 195. 113. Și nu înclinați. 196, către cei care sunt nelegiuiți. 197, ca să nu vă atingă focul. Voi nu aveți alți aliați. 198, afară de Allah, și apoi voi nu veți fi ajutați. 114. Și împlinește rugăciunea, as-salat, la cele două capete ale zilei. 199, și la anumite ceasuri din noapte. Faptele bune, 200, le alungă pe cele rele. Aceasta este reamintirea. 201, pentru cei care cugetă. 202. 115. Și fii statornic în răbdare. 203, fiindcă Allah nu lasă să se piardă răsplata făcătorilor de bine. 116. Și oare nu au fost printre neamurile de dinaintea voastră oameni virtuoși care au oprit de la stricăciuni pe acest pământ, în afară de puțini dintre ei pe care noi i-am izbăvit? Iar cei care au fost nedrepți au trăit mai departe în îmbuibare și au fost ei mai păcătoși. 204. 117. Și Domnul tău nu ar fi nimicit cetățile cu nedreptate, dacă locuitorii lor ar fi săvârșit fapte bune. 118. Și dacă Domnul tău ar fi voit, i-ar fi făcut pe toți oamenii o singură comunitate. 205. Dar ei nu încetează să fie în neînțelegere. 206. 119. Afară de aceia cu care Domnul tău a fost îndurător. 207. Și de aceea i-a creat pe ei. 208. Și se va împlini cuvântul Domnului tău. Voi umple Gheena cu ginii și cu oameni. 209, la oaltă. 120.
Și în tot ce-ți povestim ție din veștile despre trimiși se află, pildă, cu care noi întărim inima ta, 210. Și prin acestea, 211, a venit la tine adevărul, îndemnarea și reamintirea pentru drept credincioși, 212. 121. Și spune acelora care nu cred, 213, faceți după putința voastră, 214, și vom face și noi, tot la fel, 215. 122. Așteptați, 216, și vom aștepta și noi, 217. 123. Și ale lui Allah sunt cele neștiute din ceruri și de pe pământ, 218. Și la el se întorc toate lucrurile, pentru hotărâre, 219, adoră-l, așadar, și încrede în el. Și Domnul tău nu este nebăgător de seamă față de ceea ce faceți voi, 220.